Pondărei! Iată întrebarea de azi. Voi credeți în zorii? Eu una nu cred. Adică de ce să cred un om care vine la mine și îmi spune mâine vei descoperi că nu mai sunt două. Atunci mă duc la alt magazin. Nici acolo nu vor fi. De unde știi? Înțelegeți? Oricum, nu știu cum un grup de oameni ar putea prezice ce se întâmplă mâine. Adică eu îți spun ție că mâine o să cazi în cap și o să mor. Doamne ferește. Da. Lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi dacă vă plac, dacă credeți în ele, dacă nu, dar și ce zorie sunteți. Când eram mică, mie îmi plăcea foarte tare să vorbesc cu stelele. Mama îmi spunea că sunt un pic cucu. Iar eu spuneam, dar de ce? Pentru că vorbești cu stelele. Nici mama mea nu credea în chestii zodiacale, sau cum le zice. Oricum, mi-am dat seama că sunt doar niște porcării. Sau dacă ar fi adevărate, mie nu-mi pasă. Eu sunt o persoană care nu crede. Oricum, acesta a fost un scurt vlog. Vreau să vă spun părerea mea despre chestiile zodiacale și să o ascult și pe voastră. Dacă credeți sau nu, v-am spus. Da. Și în rest, ce vreau să vă mai spun? Acesta nu este videoul de duminică, acesta este un scurt vlog, dar voi mai posta încă un video duminică, pentru că voi face și alt video, se va numi 2 minți. Nu vă spun nimic, pentru că este foarte secret. Și poate, de unde știți? Poate nu este niciun video? Da, chestia asta e un pic cam ciudată. Oricum, ne vedem atunci și nu uitați, iubiți animalele! Pa! Magie!